la poporul nostru creștin-ortodox că să extern de mari sfințenii. Abraham Iancu a fost un sfânt. Am să propun Bisericii Ortodoxe Române, Sfântului Sinod, să treacă printre Sfinții Români, după Frâcoveanu, după Ștefan cel Mare, încă doi, Mihai Eminescu și Abraham Iancu. De ce vorbesc de oase? Ele sunt rădăcinile noastre. La București, în sanctuarul de la Belu, sunt rădăcinile poetului național, dar și doctrinarului național, care a scris atât de frumos despre Abraham Iancu. Mihai Eminescu. Aici sunt consemintele lui Abraham Iancu. La Sfântul Gheorghe Nou, în București, la kilometrul 0 al României, e trupul descăpățânat al marelui martir al creștinătății, Constantin Brâcoveanu. Dincolo la Mănăstirea Dealu este capul unificatorului de țară, al cărui ideal trebuie odată și odată să-l îndeplinim. Pentru că noi credem în România Mare cu sfințenie și noi credem că România Mare se va face între granițele Europei Unite. Iată ce înseamnă rădăcinile care țin un popor pe hartă și nu permit pântoaselor istoriei să ne spulbere. Abraham Iancu a servit două direcții, direcția națională și direcția justițiară. Am să mă apropii de sfârșit spunând și ceva de actualitate pentru zecile de mii de români care au venit din toate colțurile țării. Noi ne adunăm periodic la mormintele sacre ale conștiinței naționale. Ne adunăm la sărbări, așa e. Dar românii trăiesc prost și vor trăi și mai prost dacă nu vom sluji idealurile lui Abraham Iancu. Mă întreb, ar fi votat oare Parlamentul României Abraham Iancu în străinarea bunurilor de 2 miliarde de euro ale Fundației Emanuel Costu? Ar fi votat el o lege care să permită premisele scușierii teritoriale a României pe care o vor unii, să nu le face iluzii. Iubim toate minoritățile acestei țări. Acești oameni sunt frații noștri, dar să priceapă că nu se va cristi niciun fir de iarbă din pământul Ardealului. Și dacă vom intra în Europa și vom intra cu România credită și vom intra cu dațiile, cu aspirațiile, cu tradițiile, cu limba, cu portul nostru, cu identitatea noastră de români, așa au intrat francezii, așa au intrat italienii, așa au intrat toți. Românii sunt în Europa încă înainte de nașterea Europei. Ce Dumnezeu să se mai termine cu fumigerele și cu minciunile, că dacă suntem cu minți, o fi acceptați la masa celor bogați? Vă spun eu cum o fi acceptați. În picioare, nu în genunchi, nu în trece, pentru că așa cum avem nevoie de Europa, în egală măsură are nevoie și Europa de noi. Văd aici, stimați compatrioți, cele două instituții fundamentale ale neamului românesc, de cel puțin 1900 de ani, de când întâiul chemat de către Iisus Hristos, fratele Apostolului Petru, și mă refer la Sfântul Andrei, a venit și a evangelizat aici, la gurile Dunării, în peștera Sfântului Andrei din Sciția Minor, de care vorbește un părinte al bisericii creștine, Origen, care știa de la tatăl său pater, care a apucat la rândul lui pe ucenicii Sfântului Apostol Andrei. Se știe că acolo a predicat el cuvântul Mântuitorului Domnului nostru Iisus Hristos. Aceea este prima biserică din Europa. Să o cinstim cum se cuvine. Dar turismul nostru ce pătește? Dar autoritățile locale ce pătesc? De ce nici măcar românii nu știm care e cea mai veche biserică a Europei? Să-i ferească Dumnezeu pe nelegiuiții care vor îndrăzi să faciocorească biserica și armata. Praful și pulberea se vor alege de ei acum și în vecii vecilor. Le vom apăra pentru că și ele ne-au apărat ființa națională și ne apără în continuare. Vreau să vă mai spun că în dimineața acestei zile s-a săvârșit în viața pământească cineva care ne-a învățat înaintea multora